Plic sunt caracterizări ale lui Puia, iar voi trebuie să le așezați într-o anumită ordine. Citiți-le pe toate și ce credeți voi despre el. Fii atent, nu face playback. Nu știu, trebuie să le pui în ordinea în care îl crezi tu, da? Haideți să... Stai un pic. În ordinea a ce crede ea despre Puia. De la bine înspre rău. Sau nu, de la rău spre mai bine. De la rău spre mai bine. Deci de la mai jos în sus. Bun. Ce scrie aici? Trage de fiare degeaba, adică? Nu mi se pare atât de important dacă trage de fiare sau nu. Da, nici nu se vede, nu? Până la urmă, nu cred că face playback în primul rând. Tu nu crezi că el crede în campania antidrog? Da. De ce? Păi că am auzit de niște scandaluri. Păi este influențabil, nu-l cunosc. Bun, haide Cosmin să vedem, tu ce zici despre Puia? Ok. Deci ce pot să zic? Hai să încep așa cu rău. Deci se îmbracă prost. După aceea era figurant. Era? Da. Și după aceea și-a revenit. Îi cade părul, motiv pentru care se rade în cap. Nu o să se mai audă de el în următorii, scrie în următorii 3 ani, dar o să fie aici o modificare de el în următorii 10, poate 15 ani. Nu, fără Caterinca, deci fără de Caterinca. Pentru că eu eram aici la să fac cu Dana Constantinescu campania. Eu zic să fugiți până nu obișnuiesc să fac chestii de genul ăsta. Nu, te rog frumos să... Nu obișnuiesc să fac... Deci asta e o glumă proastă. Deci nici un hai noroc, asta e o glumă proastă. Păi de ce glumă proastă? E o glumă proastă. De ce mă cât am caracterizat? Poftim? Păi bună, ia pușule. Hai stai! Vino frățiorul meu încoa, vino încoa! Stai jos! Stai că trebuie să ieși din studio după aia. Nu știi? Trebuie să ieși și din studio. Cât costă hainele de pe tine? Nu știu. Noroc. Cât costă hainele de pe tine? Nu știu. Nu știi cât costă? Nu? Și cum ai ajuns tu la concluzia că mă îmbrac eu prost? Eu, vezi că acum arăți tu ca prostul. Cum mă îmbrac eu prost? Păi nu, hai să zic că înainte cu familia... Dar ce faci? Deci stai, tremur, ce ai? Nu tremur. Ah, am crezut că tremur. E cald în studio. Da, e foarte cald. Da. Nu, dar știi când ai apărut prima dată cu familia, acum zic așa, da. Ca persoană din public, da? Așa. Cu tricoul la roșu care îl purtai tu și cu pantaloni așa mai de bluș, nu știu. Așa ce adid așa e? Niște... Ia să văd și eu ce firmă sunt. Peg? Da. Băi, ești nebun? Ai Peg? E bună să mă are Peg. Uite, de exemplu, cum este acum sincer. Ce cu asta ce e? E talisman? Nu, e o zodie. E o zodie? Ce zodie e? Este berbec. Berbec? Să vede. Scuză-mă, dar să vede. Sunt figurant? Sunt figurant? Dar de ce te uiți numai la mine? Păi dacă eu am trecut pe aici în studio și pe tine te-am văzut vorbind. Da. Eu m-am uitat, eram vis-a-vis la doamna Constantinescu aici la... Poate sunt într-o campanie antidrog. Lumea o să creadă că e ceva aranjat pe bune, dar de ce te super? Că a zis că... Păi mă supără, normal, astea sunt glume. Da, ea a zis că... Astea sunt glumele astea.